O să vă arătăm un derapaj. Haideți aici la roate. Domnul Capir să vadă că ei derapează. Haideți mai aproape. Și văd. Ca să vadă oamenii mai aproape. Să vadă că... Uite, acum am să aproape de roate. V-a plăcut? Încătura? Opa că pleacă motorul. No, bun. Acum am mers, că acum am de... Stai așa să te filmezi mai bine, uite aici. Uite-te. Uite-te. Uitați, haideți mai... Ui, bă, hai aici. Nu, mai bine cum stăteai tu acolo. Stai așa, ui așa. Iară patina? Așa? Mai sus. Mai sus. Așa. Bun. Ha? Ah, ce s-a auzit așa. Ai, cum am lovit la picior. Asta a fost tot. Nu! Să vedem săraca bubă. Ha. Ce? Tura asta. O cazlanță. Nu, că asta. Stai să văd. Nu, că-s mincinos. Nu! Uite. Nu. Cum dracu? Unde? Cred că când s-o auză... Punem Nu punem! Ai pauză. apăsat? Pauză. Nu! La ce, bă, că nu Ia să văd! Ai apăsat? Nu, Nu, de ce să nu am apăsat. Am luat piciorul. Ba, nu căzi, mă. Dar cum? Simplu. Că eu nu văd că o căs. Bă, tu nu știi tu la biciclete. Ridicăm bicicleta, săraca! S-a lovit? De-aia, ca o căst? De-aia o căst. Ți-am zis eu. Nu, și eu n-am văzut. De ce o căs? Ha? De ce o căs? Acum să uitați-vă oamenilor. Haideți aici un pic să vadă oamenii cum să facem lanț. Faci, mă, nu, mă. Căst. Ia scapul. Da, și că trebuie să văd. Bă! Tot o căst, nu știu ce are. Cred că știu. Frânele. Nu e frânele, dracu.
Mamă. Chiar ca frânele. Cred că eu nu văd. Ba, nu știu, o crezi ceva. Ăla care sunt lanțul. Stai, mai sar un pic cu ea, că să se facă. Mai oprim aici că trebuie să Nu. urcăm. Uitați, la mai bun cum mă duc cu bicicleta. Uita, opa, uitați. Și caz în cop. Și ni s-a frecat de ieri. Oameni buni, stați, mai stați un pic. Îmi zic eu, stop. Nu din cauza, nu. Cred că știu eu ce să fac ca să nu se repare. Te duci la taică ta. Acum îți mere. Îți mere. Voi acum l-au reparat. Din greșeală mi-a făcut o fasă lanțul. M-a făcut să... Ai văzut, bă, când merg dacă mă bag în bordure. Uitați-vă, domnilor. Mă duc, fără mei, fără tăi. Gata. Gata să pun pe YouTube.